Hi, so the second task is about wish and if only clause. So pay attention here. We use I wish and if only when we regret something or when we would like something to be different than the way it is. If only is usually stronger than I wish, este mai puternic. So, fiți atenți, vă rog frumos aici. I wish or if only plus subject plus past simple. Când folosim noi când past simple? Când vrem să express regret about the present situation. Când vreți să exprimați un regret despre o situație în prezent. Exemplu, I wish I were rich. Aș vrea să fiu bogat. But I'm not. Dar tu nu ești, yes? If only I could fly. Dacă aș putea să zbor. Yes. Next. I wish if only subject plus could. Pentru ce acest could? Express a desire, o dorință să faci ceva. For example, I wish we could go to the beach. Aș vrea să mergem noi am putea să mergem noi la plajă în acest weekend. If only I could be master of this object. Next, I wish if only plus subject plus would. Ce înseamnă acest would? El exprimă ce? O dorință în viitor. So I wish they would stop fighting. Aș dori ca ei să se oprească, să se bată. Yes. Și aici tragem atenția la după I wish, if only plus subject plus past perfect. De ce past perfect? Fiți atenți. Fiindcă exprimă un regret about the past actions. Este niște acțiuni care din trecut, un regret din trecut. For example, I wish you hadn't lost the photo. El aș dori ca tu să nu pierzi, să nu fi pierdut acele fotografii. It was a really good one. Yes. Note, please, after I wish and if only, we can say were, weren't, instead of was, wasn't. Ce înseamnă instead of? În loc de, da? Ok, deci țineți minte că eu m-am spus că neapărat după wish, chiar dacă este she, he, noi folosim were. We can say, said, adică acest apostrof ad instead of had or would. Știți de lucrul acesta. So, here in exercise number 3, often the brackets using the correct form of verbs. So, he wishes, he, and here you have buy that book last week. Pay attention. Now, he hasn't got enough money. So, good luck everyone.